O urătură, da? Facem. Trageți plugul și în piață, să vedeți lupta măreață. A ieșit narodul întreg, Marc, Valoghia și Oleg. Au ieșit să protesteze și pe narod să-l lumineze, cu davai și cu daloi. Ăștia cei de la gunoi, iar ne vin cu șmecheria că salvarea ni Rusia. Poate că ea lor firește, când vorbesc numai pe rusește. Deci să plece să aleagă unde rodina li mei dragă. Să ne lase acum în pace, ordinea cumva ne-o face. Fără gobnici, bolșevici și bandiți de-a lui Ilici. Ia mai lăudați-i, măi. Hei, vă primim și la anul, să vă vedem galben ca bostanul, nant ca bradul, prost ca gardul, și Antonella, tu trebuie să scoți un pahar de gin pentru băieța mea.